În orice afacere, indiferent de domeniul de activitate, este important să ținem o evidență cât mai clară a banilor cheltuiți, cât și la celor încasați. Cheltuieli versus încasări. Doar așa putem trage linie la final de lună, de trimestru sau de an, pentru a vedea dacă afacerea noastră este una profitabilă sau nu. Desigur, cu toții ne dorim să avem o afacere profitabilă, o afacere în care să încasăm mai mult decât cheltuim. Cu 10, 20, 50, 300% mai mulți bani încasați decât cheltuiți. Procentele diferă de la o afacere la alta, de la o persoană la alta. Pentru asta însă, este foarte important să vedem pe ce cheltuim banii, unde îi cheltuim și cum îi cheltuim. Să avem o modalitate prin care să putem măsura cât mai precis dacă investiția făcută într-o anumită direcție a fost profitabilă sau nu. Dacă aș avea acum 100 de agenții imobiliare în față și le-aș întreba care este costul vostru pentru fiecare tranzacție în parte în ultimele 6 luni, cel mai probabil, majoritatea mi-ar răspunde nu știu și doar 2 sau 3 dintre ele mi-ar putea da o cifră exactă. Atunci când vine vorba de investiții, acestea în general se fac în două feluri. După ureche, l-am auzit eu pe ăla și știu cum face, altcumva nici nu cred că se poate. Sau după profitabilitate. Știu câți bani am investit, știu ce rezultate am obținut, în intervalul de timp în care s-a cheltuit investiția și acum pot trage niște concluzii care să-mi zică dacă investiția mea a fost sau nu una profitabilă. În cazul în care constat că investiția a fost profitabilă, adică mi-a generat încasări mai mari decât cheltuielile, atunci e bine. Pot continua să investesc banii în această direcție. În cazul în care constat însă că am ieșit pe pierdere, atunci ce fac? Păi ce să fac? Nu am alternative. Investesc la fel mai departe și aia e, poate luna viitoare o fi mai cu noroc. Glumesc, acest mod este total greșit și deși mulți știu că este greșit, continuă să investească după ureche și nu după ROI, Return of Investment, după rata de profitabilitate. Revenind la întrebarea, care este costul pentru fiecare tranzacție în parte realizată în ultimele 6 luni? Haideți să luăm împreună un exemplu de calcul simplu care să ne ajute să aflăm acest cost al tranzacției. Costul unei tranzacții este alcătuit din costuri operaționale, costurile cu angajații, promovarea și taxele. Vreau să insist mai mult pe promovare, pentru că aici de obicei se duc mare parte a cheltuielilor. Să presupunem că eu și agenția îmi promovez ofertele în 2 locuri, pe 2 canale diferite. Pentru fiecare canal de promovare am investit în ultimele 6 luni o sumă de bani. Pe primul canal am investit 600 de euro, pe canalul 2 am investit 1800 de euro. Pe primul canal au fost generate 60 de lead-uri, iar pe canalul 2 au fost generate 300 de lead-uri. Pe primul canal am fost la 12 vizionări din cele 60 de lead-uri intrate, iar pe canalul 2 am fost la 30 de vizionări din 300 de lead-uri intrate. Apoi când am tras linie după cele 6 luni, dacă e să mă întreb pe ce canal s-a meritat investiția, aș zice că pe ambele. M-au sunat clienți din ambele surse, cu unii am ieșit la vizionare, deci este ok. Acesta a fost un exemplu de investiție făcută după ureche. Haideți acum să vedem și care au fost costurile pentru o tranzacție, pe fiecare canal de promovare în parte. Pe primul canal am investit 600 de euro și pe mine o tranzacție m-a costat 300 de euro. Pe al doilea canal de promovare, costurile au fost duble, și anume 600 de euro. Dublu față de costul de la primul canal de promovare. Ba mai mult, am constatat că deși pe al doilea canal am avut de 5 ori mai multe lead-uri, am încheiat aproape la fel de multe tranzacții ca de pe urma promovării pe primul canal. Deci nu a fost doar mult mai scump, dar mi-am pierdut de 5 ori mai mult timp cu acele lead-uri, care s-au dovedit de o calitate mult mai slabă față de lead-urile venite de pe primul canal de promovare. În concluzie, pentru a determina dacă investiția făcută a fost sau nu una bună, ea trebuie măsurată. Ca să poți măsura o investiție, trebuie să ai toate datele necesare, și anume, câte lead-uri au intrat din acea investiție și care mai exact au fost acestea. Ca apoi, după 6 luni, să poți să iei fiecare tranzacție în parte și să constați câte dintre ele au fost cu acei clienți veniți de pe urma promovării respective. Acesta este modul corect de a investi în promovare. Indiferent de domeniul de activitate,
Poți încerca orice investiție, atâta timp cât este una măsurabilă. Să știu exact cât m-a costat un lead, o vizionare și cât m-a costat în medie o tranzacție. Un alt lucru important de care trebuie să ținem cont este numărul de lead-uri intrate în fiecare lună. În special, atunci când plătim un abonament lunar, când investiția noastră este aceeași în fiecare lună. Nu toate lunile sunt la fel. Sunt luni în care m-au sunat poate 100 de clienți și în luni în care m-au sunat mai puțin, poate 60 de clienți. De ce diferența asta? Când eu am plătit același abonament de promovare în ambele luni, doar am avut aceleași costuri. Nu știm exact. Motivele pot fi diverse. Perioada, piața, ofertele noi aduse în portofoliu, etc. Știm doar că de aceiași bani, într-o lună mi-a mers mai prost și într-o lună mi-a mers mai bine. Ok, dar dacă vreau ca în fiecare lună să meargă la fel de bine, indiferent de oscilațiile din piață, sau cel puțin, dacă în luna a doua îmi intră mai puțini clienți și costurile să fie pe măsură, să plătesc în funcție de numărul de clienți care au intrat în luna respectivă. Așa ar fi corect, nu? Să plătesc la rezultat. Cu ce mă încălzește pe mine că anunțurile mele au apărut mai în față pe ceva site, dacă pe mine nu m-a sunat lumea, dacă eu nu am încheiat tranzacții? Răspunsul este da. Așa este. Aveți dreptate. Eu când mă duc la magazin și dau 10 lei, primesc de fiecare dată 2 pâini, nu? Nu primesc într-o lună 2 pâini și în a doua lună doar o pâine. Așa ar trebui să fie în mod normal și cu promovarea. Să plătiți doar la rezultat, nu pe abonamente și poziții de promovare. Din acest motiv, pe comparimobiliare.ro nu se plătește un abonament de promovare. Toate costurile de promovare ni le asumăm noi, integral. Astfel, agenția plătește doar la rezultat, doar pe clienții intrați care sunt strict interesați de ofertele agenției. Fiecare client, lead, are un cost anume calculat în funcție de calitatea acestuia și este identificat prin număr unic de telefon. Ba mai mult, la sfârșitul lunii, agenția primește un raport cu toate lead-urile intrate, cât și costul pentru fiecare lead în parte. În acest mod, este foarte ușor pentru tine, ca agenție, să poți măsura investiția făcută și să constați la final de lună dacă aceasta a fost sau nu profitabilă. Pe comparimobiliare.ro, nivelul de promovare al agenției este determinat de nevoia agenției în ceea ce privește totalul de lead-uri pe care și le dorește lunar. Mai exact, cu cât achiziționați mai mulți clienți, cu atât prioritatea în afișarea anunțurilor dumneavoastră va fi una mai mare. Și bineînțeles, pe măsură ce vizibilitatea lor pe site va crește, veți avea parte și de mai mulți clienți. Însă nu veți plăti pe poziții de promovare și doar la rezultat, doar pe lead. Prioritizarea anunțurilor se va aplica pentru toate căutările de pe site, astfel că numărul de anunțuri promovate poate fi unul nelimitat, direct proporțional cu nivelul dumneavoastră de interes. Prioritizăm și promovăm astfel agențiile partenere în funcție de interesul și rezultatele lunare ale fiecăruia. De exemplu, o agenție care are nevoie de 100 de clienți lunar va fi promovată mult mai intens decât o agenție care are nevoie doar de 10 clienți lunar. La fel cum și o agenție care alege achiziția automată a clienților intrați va avea, pe lângă un super discount de 20% și un nivel mai ridicat de promovare față de celelalte agenții care au ales să achiziționeze manual fiecare client intrat în parte. În cazul în care optați pentru achiziția automată, puteți seta un buget maxim lunar, care să nu fie depășit. La fel, puteți seta și un cost maxim pe client. În acest fel, aveți o evidență clară a costurilor promovării ofertelor din agenție, plătind însă doar la rezultat, adică pe lead intrat, și nu pe poziții de promovare care ar putea sau nu să genereze rezultate. Acest mod de investiție, bazat pe rezultate concrete și nu pe poziții de promovare, este ideal pentru orice agenție, fie ea mai mare sau la început de drum. Avantajele la plata per client ar fi următoarele. Ar fi complet măsurabilă, fără eforturi mari din partea ta, gen numere de telefon extra, call center-uri, etc. De asemenea, beneficiezi de transparență totală. Știi în orice moment câte lead-uri ți-au intrat, la ce oră, pe ce ofertă și la ce cost. Plătești pe măsura rezultatelor, astfel că dacă într-o lună ofertele tale nu au fost poate la fel de atractive și te vor contacta mai puțini clienți, în acest caz și costurile tale vor fi mai mici în acea lună. Probabil că vă întrebați,
Care ar fi randamentul? Calitatea acestor lead-uri? Ca și randament, conform feedback-ului agențiilor care folosesc deja acest serviciu de peste 5 ani, din 10 lead-uri se încheie o tranzacție. Asta înseamnă că la un cost mediu de 5 euro per lead, cu o investiție totală de 50 de euro, ai toate șansele să încheie o tranzacție. Așadar, îți poți seta chiar acum așteptările și nivelul de promovare gratuit, fără obligații. Indiferent că ești o agenție mare, cu multe oferte în portofoliu, sau ești o agenție mai mică la început de drum, dacă încă nu ai cont de agenție, intră chiar acum pe comparimobiliare.ro și fă-ți unul. Îți ia mai puțin de 10 secunde și este gratuit. Succes la tranzacții!